Street Fighter 2, fiți atenți acum. A, uite-i mâncați. Suic. Gabi de la Gregory Group. Ăștia au bani să cheltuie benzina pe aici. Dă-i cheie, mâncați, ești la setul tău de curse. Așa, tati. Așa, mâncați, ești gură. Dă-te singur tu. Fă drift, tată. Hai, Gabi, hai. Stai, mă, să-l iei și pe ăsta. Hai, mă, ce dracu. Păi uita să-i dă ele, ești nebun. Așa, ce dracu. Cred că a băut vitriolul ăsta, n-a băut bere. Lasă țigarul. Îți dă senzație de aia de la vitriol, îți dă nebunie. Ia, dic. Ține-te. Nu că vomită mașina. Dacă vomită acum să mă plăie să vezi. Pe gata purcea. Să cunosc că vomite, ești nebun la cap. Hai să vezi. Dacă nu dă la boboci și nu-ți dai cât. Aha. Omoară-o, băgă. Doci. Stai să vedem când coboară, stai așa. Oh, că asta n-a fost nimic. Ole, a făcut vârtej în rezervor să nebunesc. Ăsta are bani ăsta, Gregory Grupa? Consumă benzina. Oh, că vii pe noi, ho! Cățeși pe noi. Ia de gustă bună. Ia uite, stau la foc acolo iarba. Bă, să nebunesc că luat foc iarba. Da, mă, ia uite. Da, mă, mâncați așa. Iese fum. A luat iarba foc. Iese fum aici la iarbă. Ajunge-mă trău frumos, nu mai pot. Ia, dic, ia. Mai poate românul, bă. Ia, românule, zi ceva. Zi ceva pe sistem. Ha? La capul ăsta de Gata, oprește. Bravo! Eu ce spune că...